Salutare, prieteni! Bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi, după cum v-am promis, o să gătim împreună. Salutare, prieteni! Uitați-l și pe David. Deci, prieteni, astăzi m-am gândit și l-am întrebat și pe David ce să gătim. Mi-a zis că ar vrea pilaf cu pui. Eu am orezul. Da, David e aici cu orezul și o să ne apucăm de treabă, prieteni, să vă prezint cum fac eu această rețetă. Deci, prieteni, noi dăm drumul la treabă. O să dau camera așa mai jos, să putem să... Prieteni, știți de ce am oprit filmarea? Ca să luăm o cepuță. Da. Deci, prieteni, am oprit un pic filmarea. Luăm ce ne trebuie, ceapa, să folosim un ardei capia. Eu așa folosesc. Ce înseamnă capia? Ăsta care e mai lung, nu ăla care îl facem noi, ardei gras. Și, prieteni, începem imediat să tocăm, stați așa, și le adăugăm pe rând. O să tocăm prima dată ceapa, o facem așa mărunt. Prieteni, ați văzut că Alina are treaba acolo cu porcii, s-a apucat acolo cu Anca, i-a tăiat. Noi gătim și nu o să gătim foarte mult, cantitate foarte mare, pentru că mănânc decât eu și David și oricum David nu mănâncă aceeași mâncare de două ori. Deci o să gătim cât pentru două persoane. David e aici cu mine, îmi ține companie. Sper să nu te usture, David, ochii de la ceapă. Așa. După ce am tocat ceapa mărunt, prieteni, o adăugăm într-o... Mami, nu mai vreau morcov. Nu mai vrei? Pune-l acolo jos. Acolo. Deci, prieteni, după ce am tăiat ceapa mărunt, o vom pune la călit cu puțin ulei, până tocăm celelalte legume. Da? Dar vreau și să... Păi da, o să mă ajut și tu. Deci, prieteni, o să luăm acum o tigaie. Ia stai, David. Gata, prieteni, deci adăugăm un pic de ulei să putem să călim ceapa. Mami! Da, mami? Mai vă spun un pic, spală-te. Deci, prieteni, dăm un pic drumul la tigaie să se încingă aici cu uleiul. După adăugăm ceapa. Între timp mai tăiem și celelalte legume, morcovul și ardeiul capia. O să le adăugăm, dar după ce se călește un pic ceapa. Mami, da. Atunci eu fac ceapa să se pună așa. O aranjezi? În toată coarțile. Bravo, mi-a plăcut că te-ai spălat pe mâini înainte să bagi mănânca. Ești deștept. Deci, prieteni, eu mă spun în fiecare zi când fac mâncare. Da. Eu și la mama mă spun pe mâini când fac mâncare cu ea că să nu fiu murdar pe mâini. Păi așa e frumos, bravo. Deci, prieteni, tocăm și morcovul. Mama, dar puiul când îl punem? Puiul îl punem între timp ce se fierbe orezul, da? Dă-te de acolo. Wow, uite cât de lung e! Da. Deci, prieteni, mai vreau să vă specific ceva. Știu că de obicei se face cu pulpe de pui sau cu aripioare, dar îi plac și aripioarele pulpere, dar de preferință îi plac mai mult pușiile astea de piept de pui. Și... vom face așa de data aceasta, mai ales că pentru el gătesc în special, îi fac lui pofta. Noi astăzi am fost la cumpărături împreună, am fost la Kaufland, am cumpărat ce ne trebuie, mâine o să vină și Alin prieteni, îl așteptăm aici la Pitești, gătim între timp, v-am promis de atâtea ori că o să vă gătesc, dar mereu când găteam mi se părea mai ușor să mă dedic acolo să fac repede ce am de făcut și... să nu mai filmez, dar dacă v-am și promis că gătim împreună, am zis să gătim și să mai și vorbim despre ce am mai făcut. De la morcov îmi place gustul ăla. Îți place morcovul? E bun morcovul pentru ochi, pentru de toate, are multe vitamine. Nu, deci... fii atentă ce îți place, gustul dinăuntru. Din... Păi da, gustul lui, de morcov. E foarte bun morcovul și mie îmi plăcea și când eram mică stăteam așa ca tine și vorbeam. E foarte bine că mănânci morcov. Bravo! Așa, nu o să adaug foarte, foarte mult morcov. Da, mamă! Deja sunt curios. Sunt mică. Cum arată
mâncăm mâncare. Prieteni, dăm drumul la ceapă. Ia dă-te un pic de aici, nu doar pe tine. Deci punem aici ceapa un pic la căluț. Între timp tocăm și reșurile cu melon. Deci am pus ceapa. Deci, prieteni, am pus ceapa aici la căluț. Am adăugat și morcovul pentru că uleiul era deja bine încins. Îl lăsăm să se călească aici un pic cu morcovul și cu morcovul și cu ceapa și între timp tocăm și ardeiul capia. Îl fac așa foarte bine, foarte subțire, ca așa îmi place mie. Mami, știi ce m-am gândit? Ce, mami? Să rupi morcovul. Așa. Și să faci bucățelele. Păi le-am făcut deja, le-am făcut micuțe și le-am pus acolo cu ceapa. Dar acum faci... Nu, mai repede le-am făcut dinții. Da, acum faci tu ca un iepure. Deci, prieteni, cu David să facem toate cumpărăturile pentru casă, pentru curățenie. Ne-am cumpărat soluții, tot ce mai trebuia pe aici, pe la apartament, că n-am mai dat pe aici de mult și... Sincer, eram cam în pană de tot ce era, tot ce trebuie într-un apartament. Mami, eu până atunci fac curățenie. Mamă, tu m-ai dat la curățenie. Eu fac ce ai mai făcut tu pe mizerie. Da, ce mai zis tare de la ardei, de la asta. Foarte bine. Deci vedeți ce copil am, prieteni. E cu minte, face cu mine mâncare, face cu mine curățenie. Poate să vede dacă avea un copil ca mine. Da, toată lumea vrea un copil ca tine, să știi. Hai că mai avem foarte puțin. Între timp se și călește bine ceapa. O să adăugăm și ardeiul. Deci, perfect. Adăugăm și ardeiul, prieteni. Stați să vă arăt. Deci adăugăm și ardeiul. Mamă, deja miroase foarte bine. Deci deja miroase foarte bine. O să dau focul un pic mai încet. Și o să adăugăm peste boia dulce. Ca să-i dea un gust și mai bun. O să adăugăm direct aici puțin. Deci, boia dulce. Nu o să punem dulce. Și adăugăm așa, boia dulce. Deci, amestecăm așa cu boiaua. Între timp am pus și apă la orez. Deci, prieteni, da, o să punem un iubic la fier. O să-ți explic după, David, ca să putem să ne împărțim aici treburile. Între timp am mai schimbat încă o dată apa de la orez. Lăsăm puțin să fiarbă împreună cu legumele, prieteni. Da, și mami, între timp... Supăra, da? Zi! La carnea, cum să face? Păi carnea o să se prăjesc, cum îți place ție. Dar între timp iar vin o să pregătim puiul, să-l preparăm cu să-l dăm așa cu puține condimente. Dar îl foarte dau puțin. Eu. Da, tu pui prea mult. Să nu pui prea mult, da? Așa, dai peste tot, peste tot, peste tot. Bravo, David. Bravo, mami. Stai să ne întoarcem. Da, stai un pic prea mult. Gata, ajunge. Stai să ne întoarcem și pe cealaltă parte. Una dată și dăm și cu ăsta. Nu că l-ai piper, ăla mă lași pe mine, te rog. Deci te-am lăsat cu ăsta, uite așa. Lasă-mă pe mine, te rog. Mă lași? Uite, dăm okay, împreună. Dăm împreună, hai. Gata. Deci, bravo, David. Da, mama, stai că... Uite și le amestecăm. Nu, gata, că se amestecă oricum între ele. Și o să punem și puțină vegeta. Ai dat-o un pic. Prieteni, o să revenim ca să pun înapoi telefonul pe trepied și să pot să vă spun următorul pas de vegeta. Eu prima dată eu le fac, că am dat cu piper, cu de-astea. Am adăugat, de fapt, secretul gustului cu legume. Prieteni, ia uitați, eu le da, amestec. Da, pus puțină vegeta și aici, amestecă. Nu, eu le amestec.
o să le simțepăm un pic să se prăjească cum trebuie și începem să prăjim puiul, prieteni. Deci, prieteni, eu sunt aici cu David în acțiune, am revenit după 10 minute, le-am lăsat să fiarbă cum trebuie. A, uite, și adăugăm și orezul. Deci, nu știu dacă vedeți voi de acolo. Eu le pun pe tocător. Da, acum o să vă arăt după. Am adăugat orezul. Eu le pun ție pe tocător. Da, am adăugat orezul. Asta am pe mine să le pun pe tocător. Da, mami. Le pun eu pe toate. Și lăsăm să fiarbă bine până scade apa. Între timp, noi adăugăm puiul la fript. David m-a ajutat aici să-l pregătesc, ați văzut și voi cu... Nu, tu n-ai voie să bagi pui la fript, doar eu îl pun la fript pentru că... Ok, eu îți dau cu găcile, poftim. Tu mi le dai la mână, mulțumesc. Uite, poftim. Deci tu fiile de pui le punem la fript, poftim. Un fiert de pui. Mulțumesc. Poftim. Asta grasă. Asta grasă? Poftim. Stai că o să le punem toate odată, că sunt toate odată, că sunt tăiate foarte micuțe. Și în cap la fix. Poftim. Poftim. Mulțumesc. Trebuie să nu-ți porcă voi. Prieteni, revin la voi între timp să vă mai arăt cum arată orezul. O să lăsăm la fiert până scade apă. Deci, prieteni, am lăsat totul la fiert. O să lăsăm cam 18-20 de minute. Am completat cât să fie puțin peste orez. Lăsăm 20 de minute la fiert până scade apa. Între timp mai și adăugăm când vedem că scade. Și o să mai revin la voi cu ce se întâmplă aici în bucătăria noastră. Să rămâneți cu noi până la final să vedeți cum a ieșit orezul făcut de mine. Și să-mi dați o notă, bineînțeles, la final. Vă pup! Prieteni, am și o rugăminte la voi, cei care mă îndrăgesc și care mi-au fost mereu alături. Îi rog să se aboneze și la canalul fratelui meu, la Tache de la Popești, pentru că am postat un vlog nou cu mine. Este vlogul în care m-a adus la pitei. Deci chiar vă rog să vă abonați și la el, pentru că are nevoie de 1000 de abonați, să pot să facă live cu voi și să vă prezinte cele mai tari vloguri zi cu zi. Și bineînțeles, și care îndrăgesc rețetele mamei mele, le vor găsi acolo pe canalul lui, pentru că el este mai tot timpul acasă și chiar are ce să vă arate. Deci, prieteni, între timp David vrea să-i desfac o șampanie, un Robbie Bubble. Dă-mi e să te filmez. Hai, filmează-mă. Hai, filmează-mă tu cum îți desfac, stai așa. Stai că mă dau mai așa. Nu ține mâna pe cameră. Dragă, deci oricum ești deștept și știi să filmezi cum să ține mâna pe cameră. Stai așa. Stai așa, David, duțule, să văd dacă mă descurc. Stai să mă dau la o parte. Prieteni, am pus pauză că Mihai l-a dat pe aici. N-are nimic, pe așa curge la șampanie. Ia să-ți spăl un pahar bine, bine de tot, cum ne spălăm o dată. Mama, stai că eu... Deci așa, David, îți spun un paharel de șampanie. Bam, uite așa cu spumă. Frumos. Iar să-l bei. Ia să fii sănătos. Ce bun e, nu? Puiul nostru se frige, orezul fierbe, prieteni, revenim la... Prieteni, orezul fierbe. Și puiul se frige. Mai adăugăm puțin apă ca să scăldut apa. Da, știu că tu vrei să mă ajuți, dar nu cred că ai cum. Ia stai, stai să nu te frigi, lasă-mă pe mine mai bine, lasă-mă pe mine. Gata, păi tu m-ai ajutat, tu mi l-ai dus. O, am completat cu apă. Și acum o lăsăm din nou să scadă. Deci puiul l-am scos, prieteni, este rumenit bine cu condimente. Și, deci, prieteni, acum mai așteptăm doar după orez. Deci, prieteni, noi am finalizat rețeta, așa arată pilaful nostru cu pui, s-a prăjit și puiul, s-a fiert și orez. Acum mă duc să-i dau lui David să mănânce. Dacă v-a plăcut rețeta mea, să nu uitați să ne dați un like și, bineînțeles, să vă abonați la canalul de YouTube David de la Strehaia și Tache de la Popești, canalul fratelui meu. Și să-mi lăsați comentarii cei care v-ați abonat la fratele meu, să știu cine mă îndrăgește și cine mă iubește. Vă pup, prieteni, și ne vedem mâine!